că n-am voie Vezi că să tu mă mă filmezi filmez. și n-ai voie să mă filmezi. Păi nu am, uite, Păi, așa, hai, da. băi, Eu nu pune-te filmez. rog Eu telefonul. nu spun de 100 de ori că tu n-ai voie să mă filmezi. Ți-am spus de 100 de ori lucrul ăsta. Tu n-ai înțeles Păi că nu n-ai am voie să mă filmat, filmezi? eu nu am Păi cum filmat. mă filmezi tu pe Uite, mine? îți arăt un live-ul, să-ți N-ai arăt. cum să mă filmezi Da, tu pe ok, mine. ei, Gheorghe, păi ce facem, ce facem noi aici? Gheorghe cu cine? Păi, Care Gheorghe? ce facem? Care Gheorghe? Păi de ce m-a arestat? Care Gheorghe? Păi ce facem Cum noi? vorbești cu mine, Gheorghe? Ce Eu sunt facem? Gheorghe cu tine? Hai, mergem mâine, hai că mergem. Păi, mergi cu tine, hai. Mergem. E nevoie să Ce- încătușăm? Hai, vrei să ți le Pot să spun? mă îmbrac?